Hei, sunt Bibi, astăzi filmăm un episod, al treilea episod de pack opening la FIFA 17, să spunem așa. Hai să vedem ce ne dă aici. Hai că... Oh. M-am gândit la altul. Păcat, în fine, hai. Mă așteptam la Neuer. Deci, sincer, mă așteptam la Neuer. Ce-mi dai? Cancer îmi dai. Nu uitați, dați în cerere pe Facebook. Bianca Trif. Poză cu Bibi Tube. Ce-mi dai, mă? Da, hold. Ce-mi dai, nana? Bă, frate. Are 38 pace. Sau cum se spune? Pace. Isco. Dar mai am o dată, bă. Și pe Pantil mai am o dată. Messi, Suarez, Courtois. Așa, e Isco. Și mai avem o dată pe Isco în... m-am prins. Open pack. Așa. Hai. Ceva bun. Deci, Doamne ferește. Ce-mi dai, frate? Doamne. Zaza. Doamne. Hai, bă, hai. Andreea Pirlo, e bun. Dar are o viteză de... Vai, de capul tău. Să te dai cu capul de pereți. Du-te, mă, ce-mi faci cu West Ham-ul? Hai, mă, hai. Cancer. Încă o reclamă, mă. Nu mă interesează anunț. Ce-mi dai, bă? Mai deschidem vreo 15 pecuri. Hai, de acum. Hai. 1. Matici, bun. Nu 15, hai 10. 2. Păcat de 2. Hai 3, ce-mi dai, mă? Bă, e Denis Suarez. E bun. E de la Barça. Are 80. 4. Hai. Bravo. Pentru... Așa. 5, cred că am pierdut rânduiala. În fine. Mi-a dat la 5 de mospart. Deci mi-a dat la 5 de mospart. Da, are viteză. Nu pot să zici are viteză. Rogan.
Uite-l pe Stancu. Românul nostru. 7, cred. Sau 6. Am pierdut rânduiala. Hai că mai deschidem vreo 5. Nu, 4. Neto. Ceaca. Încă 3. Hai. Să fie cu noroc. Să fie cu ghinion sau ce? Cancer. 2. Young. 1. Hai. Hai. Doamne, hai că mai deschidem încă unul să... Măcar să ne dea unul gold. Să nu ne dea din asta. Hai. Ce? Uai, Doamne. Deci, cam atât a fost pentru azi. Eu am fost Bibi. Nu uitați, dacă vă place seria, să lăsați un like. Să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă. Eu am fost Bibi. Ne revedem data viitoare. Bye!